Se spune că gândurile și cuvintele noastre creează realitatea. Și adevărat, doar parțial. Pentru că, în realitate, nu doar cuvintele creează, ci starea noastră profundă, starea noastră interioară. Cuvintele pot deveni magice, dar atunci când sunt aliniate, cine ești tu cu adevărat, cu starea ta autentică. Realitatea nu creează doar prin ce spui, ci prin cine ești, prin cum simți, prin vibrația ta. Alege să fie frecvența iubirii și viața îți va reflecta iubire. Alege să fie frecvența abundenței și abundența va curge spre tine. Pentru că tu ești realitatea ta. Și da, tu o creezi clipă de clipă. Fii conștient, prezentă. Și acum, probabil vă întrebați, cum activăm această stare de abundență? Vă dau acum câțiva pași, fără explicații lungi, doar esența. Primul pas, respirația conștientă. Asta mă ajută cel mai mult să intru în stare, să mă conectez cu prezentul. 2. Prin recunoștință. Mulțumesc pentru tot ceea ce am deja. 3. Prin gândurile înalte. Aleg să gândesc în frecvența abundenței. Merit tot ce e mai bun. Activez energia în corp, asta mă face să mă simt vie, să mă simt foarte energică. 5. Prin îmbrăcăminte și parfum. Să port ceva ce mă face să mă simt valoroasă, magnetică, așa cum îmi place să spun. 6. Prin acțiune inspirată. Fac un pas mic, dar curajos. Acționez din energie bună. 7. Prin a primi cu inima deschisă. Îmi dau voie să primesc. Sunt deschisă